Hei, salut, oameni buni, nebuni, eu sunt Ionuț, iar astăzi ne vom juca Minecraft. Eu vă recomand să apăsați butonul de like, să apăsați butonul de subscribe și apăsați pe clopoțel ca să fiți la curent cu toate videoclipurile postate de mine. Eu voi posta videoclipuri în fiecare săptămână. Acesta este primul meu videoclip și să începem. Eu deja am început să intru într-o mapă în survival. Ok, o să fac eu casa și deci am revenit, s-a făcut noapte și am auzit un zombie și mi-e frică să mai ies afară, pentru că știu că nu mi-am luat mâncare, pentru că am să-mi fac casa. Să mai fac ce mai e de făcut pe dinăuntru. Nu mai avem lemn, nu că să mă duc afară să iau. Ok. Voi pune pauză și așteptăm până se face dimineață și vom lua din nou lemn. Ok, fraților, de ce încă noapte, dar am văzut acolo un enderman, schelet și zombie și mi-este cam frică. Nu am ce să fac, trebuie să aștept până dimineață pentru că nu mi-am achiziționat un pat, adică nu l-am construit. Am nevoie de lână și bețe, dar vedem dimineața dacă aș putea să găsesc 2 oi sau 3, să le omor, să le iau lâna. Dar deocamdată nu pot ieși de aici pentru că sunt foarte mulți scheleți și tot fel de chestii și dimineață o să încerc să mă duc în mină să găsesc niște carboni, să fac niște torțe pentru că e cam întuneric aici. Auziți? În fine, deci punem pauză și revenim când este dimineață. Deci, după cum vedeți, fraților, se face dimineață și sunt niște zombi aici care cred că vor lua foc. Uitați cel zombie în armură de diamond. O să încerc să-l omor, dar nu am șanse deloc cu topor. În fine. Și mai sunt niște creeperi și nu vreau să am de face cu ei pentru că știu că bubuie și mi-a toată viața. Deci, după cum vedeți acum, se face dimineață. Este aproape dimineață. Și încercăm să găsim niște oi, să facem un pat, să nu mai stăm cu zombie, să nu mai stăm cu ei. Așa, o să luăm niște nisip, să ne facem niște geam, să punem aici. Niște lemn, pentru că nu ne mai ajunge lemnul. De fapt, nu avem deloc. Ok, deci uitați ce zombie cu armură de și pe altundeva nu mai sunt zombie, e din apă și mă enervează rău. Dar nu este zombie, este scheletron. E scheletron, dacă nu îl găsim. Ok, fraților, deci după cum vedeți, acel scheletron nu este prieten cu noi. De fapt, cred că a dispărut. Și aici mi-a bubuit un creeper. Și o să ne trebuiască lemn, dar ne va trebui și un cuptor, ne va trebui piatră. Săpăm aici până să ne facem turnăcop. Nu avem ce să-l facem, ne trebuie lemn neapărat. Deci, fraților, în Minecraft
Lemnul este cel mai important. Fără lemnul să niște copaci din ăștia. Deci când să faci? Nu știu ce să faci. Poate că măcar o dată după ce sunt făcuți acești copaci. În fine, ăia maro mai par și să zicem că ne-ar ajunge 9 bucăți de lemn. Scheletronul Mati! Deci crafting table-ul meu e aici. Și trebuie să... Așa, facem lemn. Din lemn ne facem un topor ca să putem să săpăm în piatră. Ne facem niște bete. Facem o uși. Și mai avem nevoie și de lemn ca să săpăm aici. Ok, deci ne-am făcut ce trebuia din lemn. Pentru că am oboit acel creeper. Și am irosit lemnul degeaba. Ok. Și aveam foarte mult lemn. Aici mă duc un pic. Mai am 20 de bucăți, dar nu prea mai ajung. Așa. Pun pe pauză și revenim când sunt gata cu piatra. Ok, fraților, deci am săpat aici puțin și am găsit niște piatră. Cred, o să găsesc când ajungă și de un cuptor. Ok, să-ți mai spăl și încolo pentru că nu vreau să ajung mai jos, pentru că nu am destule cărămizi ca să urc înapoi sus. Cred că avem destulă piatră, 9 bucăți, ne ajung, cred. Ok. Așa, avem și nisip să ne facem cuptorul. Deci ne trebuie cuptorul. Și plafix avem, fraților, fără una. Așa, și avem nisipul și ne trebuie ceva inflamabil. Punem niște lemn. Niște lemn, ce să punem lemn? Mai am niște de lemn. Ok. Haideți să începem. Asta, fraților, am zis că facem și noi. Facem și noi un pat. Și asta vreau să-l găsiți cel mai tare, pentru că nu vreau să mai fac cu zombie. Deloc, fraților. Și să căutăm niște oițe. Uite. Acum eu să fac niște semințe să le demenesc ca să fac mai multe. Într-un raz, dar eu vreau să omor neapărat ceva ca să fac un pat. Și nu prea găsesc oițe. Deci facem ce am zis că facem și după mai căutăm niște oițe. Așa, aici.
nu, nu. Da, am murit. Bine că l-am văzut. Ok, să punem acum nisipul, să facem niște glas, adică niște geam și să punem niște bucăți de lemn. Punem 10, așa. Hai să le punem pe toate. Dacă tot suntem aici. Așa și așa până să facă geamul. Ca să nu mai poată intra zombie. O să căutăm mâine oițele. Ok, o să pun pe pauză și ne revedem când este gata. Ok, fraților, am revenit. Mi-e cam frică pentru că nu mi-au ajuns bucățile de glas. Și mi-am mai făcut doar 2 bucăți și nu mai am lemn pe care să-l pun, cu care să formez. Un clipper. Ce facem, fraților? Ce facem? Nu avem nici lumină, nu avem nimic. Nimic. Și zombie pe facem. Stai calm. Ok, o să vă las în suspans. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Deci, cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel ca să fiți la curent cu toate videoclipurile mele. Eu voi fi postat și Minecraft, dar vreau să încerc să postez și Clash Royale și vreau să știți că acest canal nu va fi doar de gamer și de vlogging. O să încerc să fac tot felul de vloguri, de challenge-uri și mai departe. Cam atât a fost episodul de azi. Dați un like, subscribe, share, lăsați comentarii. Pa!